Salut și bine ne v-am găsit astăzi, o să ne jucăm Ace, ochii. Ok. Ea cred că este pe sus. Dar haide să vedem. Caut aici, doi săculeți. Încă unul. Un ochi. Să ne uităm pe aici. Hai ne uităm și aici. Ne dăm jos. Căutăm și aici. Așa. 3 săculeți. Mai ne trebuie 2, adică 3 săculeți și să spun într-un mod, terminăm. O să trecem în portal. În bucătărie. Hai să văd unde e ea. Ea este sus. Acum ne ducem direct la subsol. Deoarece nu mai sunt mulți săculeți aici sus. Dacă se aude o drujbă pe fundal, este bineînțeles vecinul. Mai ne trebuie doar un săculeț și terminăm. Ok. Trebuie să fim foarte atenți. Gata. Dăm aici. Ok, o să vorbesc eu mai tare. Hai să vedem. Este la subsol cu mine. Oh my god! Ok, hai să jucăm foarte bine, deoarece așa trebuie. Și ne uităm unde este. Ok. Până aici este bine totul. Și să spun într-un mod, am terminat. Gata, am terminat. Iuhu! Hai să vedem. Stați un pic că e publicitate. Ok, am luat 20 de bănuți. Aici se pare că am câștigat. Mai ne jucăm o singură dată pe coșmar. Să vedem cum e. Ok, iarăși este publicitate. Tot îl pocesc. Coșmar, hai să vedem câte săculețe. 30 de săculețe, ok. O să fie un pic cam greu, dar ne descurcăm. Fantoma este pe aici. Se pare că poate nu putem Poate nu putem noi să facem 30, poate chiar ne omoară. Dar nu are nimic. Ea este pe aici. Și mie cam teamă să nu mă prindă. Că de-abia am început. Da, știu, se aude o drujbă pe fundal. Da. Știu. Și hai să vedem unde e fantoma. Este cu noi aici. Dăm aici pe publicitate. Și dăm. Ok, se pare că am făcut doar 5 săculeți. Dăm aici, dăm aici, nu este nimic. Dăm pe ochi, vedem unde e, ne urcăm sus. Ok. Ne urcăm sus, căutăm ca să vedem ce mai este. Ok, șobolanii.
Se pare că nu este nimic aici. Hai să ne uităm aici 2 săculeți. Ok. Aici se pare că nu este nimic. Coborâm. Dăm aici. Ne băgăm aici. Aici 4 săculeți. Aici încă unul și încă unul. Aici nu avem ferăstrău. Pare că... Dar nu are nimic. Fantoma este sus cu noi. Vine la mine aici. Ia uitați-o. Stați că mi se pare că trebuie să apară. Ok. N-a venit. Mai stăm un pic aici să ne asigurăm că pleacă. Deoarece nu vreau să pierd acum, că mă apropii de 20 de secunde și apoi mai am doar 10 și am terminat. Hai că este la subsol. Fugim mai repede. Ok, am mai luat încă un. Ok, ne întoarcem iară deoarece ea este sus. Sper, da, este sus. Adică oricât. Mai bine stăm un pic aici. Stăm doar un pic. Ok, hai să ne uităm unde este ea. Este la subsol, dăm pe publicitate. Ok, hai să revenim. Este la subsol. Ne ducem pe aici. Căutăm aici un săculeț. Este bine. Dăm aici. Avem aproape 20 de săculeți. Ferăstrăul. Și hai să mai căutăm. Ok. Este aici. Ne ducem. Nu. Da. Ne ducem pe aici. Aici este un ochi. Avem 17 săculeți. Dăm aici. Ok. Dăm aici. Ok. Acum hai să ne uităm unde este ea. Este sus cu noi. Ok. Suntem încă aici, deoarece este sus cu noi. Așteptăm să se ducă jos. Fugim aici. Stăm aici.
Ok, m-a prins. Așa, dăm aici. Avusesem 18 săculeți. Ieșim. Acum o să dăm pe mouse bot. Ok. Dacă vă întrebați ce mănânc, mănânc o napolitană. Și hai să începem. Am sărit, dar... Ok. Am scăpat imediat. Dar nu e corect! Nu știi corect, nu? Știu, dar... În fine. Hai să trecem doar pe lângă ele. Ați văzut? Ați văzut? Ce nedrept e? Ați văzut și voi? Ok. Dăm aici. O luăm pe lângă că începe să mă enerveze. În fine, nu-mi trebuie. Ok, dar nu e frumos așa ceva. Ia uite. Ați văzut? Ați văzut? Dă-o de joc. M-a scăpat, dar este nenorocit. Ok. Nenorocit joc. Ok, eu o să-l deinstalez. Deoarece nu mai îmi place. Dar eu l-am luat deoarece Varovo, altceva nimic. O luăm pe aici, nu mai avem deloc. Și am pierdut. Ok. Dăm aici. Dăm pe asta. Îmi place mai mult cu asta. Acum dăm aici. Am vreo culoare. Nu-mi place. Asta cred că îmi place. Sau asta, sau asta. Asta e cu bani. În fine, eu țin tot așa. Hai, mai băgăm un joc. Ați văzut? În fine. Ia uitați de ce am apucat să ies și... Nu că acum când o să ies o să-l șterg. Deoarece nu mai îmi place. Ok, dau aici.
Dăm aici. Ia uitați. Ok, mai încă o dată mai avem 3 șoricei. Ia uitați, el a dă de 2 ori. Și ăsta dă doar o dată. Dacă mai pierd și de data asta o să-l deinstalez. Mai am doar un șoricel. Că începe să mă enerveze. Gata, îl deinstalez, ieșim afară. Adică nu. Mai fac videoclipuri cu el, dar acum m-a ajuns la nervi. Ok, dăm aici. Că mai luăm o mașină. Ăștia care nu știți. Am mai luat o mașină. Voi cum ziceți că este mai bine așa sau așa sau așa sau așa? Mie este mai bine așa, așa. Așa este cel mai bine, mie mi se pare. Ok, dăm aici. Și încercăm să facem mai mulți bani. Ok. $500, 600, dăm frână, băgăm iară, deoarece era să fac accident și hai să-i dăm drumul la fugă mai repede ca să facem mai mulți bani. Ok, hai că am făcut mai mulți bani. 880. 880 doar atâtia. Bani. În fine, hai că am făcut destul de mulți bani. Oh my god! În fine, acum dăm aici și dăm aici. Ok. Facem așa și am pierdut. Am făcut 1131. Dăm aici. Și dăm aici. Dăm ăsta. Și mai dăm o dată și la ăsta. Dăm play. Dăm aici. Dăm aici și începem. Hai că mă descurc destul de bine la jocul acesta. Oh my god, am pierdut. Mai dau o dată. Și hai să fim iarăși bun cum am fost și la videoul, la levelul care l-am pierdut la 30.000. Dacă și la asta facem 30.000, nu știu ce să zic. În fine, hai să vedem ce facem, ce putem face. Ok, până aici mă descurc. 800, în fine, 7.000. Mai dăm un meci și hai să-l dăm mai bine. Adică, la ce mă refer? Cum să-l dăm mai bine? Adică să fii mai bun și... Da, ok. Era să pierd. Aici, gata. 4257 de bănuți. În fine, dăm aici pe publicitate.